Unde îți place mai mult, în vacanță sau acasă? Abia aștept. Ce îți place cel mai mult acasă? Wow, unde suntem? Când ești în vacanță, de ce ți se face cel mai tare dor? În câte țări ai fost până acum? Care a fost țara care ți-a plăcut cel mai mult în care ai fost? Nu ți se pare o cheltuială prea mare? Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog! Noi suntem familia Mateș, adică Paul, Sara, Melissa, Scarlett și Amza! În vacanță sau acasă? Ce vă place mai mult? Asta vom vorbi în vlogul de astăzi. Hai! Ce trebuie să clarificăm încă de la bun început este acest termen, vacanță. Pentru cei mai mulți dintre voi, vacanță înseamnă momentul ăla când se termină școala sau când e vacanță, copiii au vacanță, când ești liber de la serviciu, îți iei familia și pleci undeva. Pentru noi, că suntem vloggeri, noi nu avem genul ăsta de vacanță. Noi mergem în diferite locuri și noi vi le prezentăm, facem un content cât mai divers. Dintotdeauna ne-a plăcut să avem genul ăsta de content, la fel cum ne-a plăcut să vă arătăm cum gătim, cum ne distrăm sau cum facem jocuri sau aventuri sau nebunii. La fel, dintotdeauna ne-a plăcut ca să avem și partea asta de travel. Ăsta este unul din motivele pentru care călătorim așa mult. Da, ne place foarte mult, dar facem conținut pentru voi ca să aveți un conținut cât mai divers. Ne place foarte mult timpul ăsta petrecut în vacanță. Este diferit. Adică eu, ca femeie, sunt mai relaxată când sunt într-un hotel față de când sunt acasă și trebuie să fac curățenie, mă gândesc că am de făcut într-o parte nu știu ce, trebuie să mă duc să plătesc niște facturi, adică avem diferite de responsabilități și când ești în vacanță nu le ai. Clar că te relaxează într-o oarecare măsură, deși noi o combinăm puțin, combinăm utilul cu plăcutul și încercăm să și muncim. Am cumpărat niște plante aromatice. Am luat oregano, rozmarin, busuioc și mentă, pe care vreau să le plantez în casă. Am luat și ceva de decor, foarte drăguț, și niște floricele, să simt așa că a venit primăvara și, bineînțeles, că lavanda, care miroase superb. Sunt Alina, Nicoiu și Scarlett. Am o întrebare pentru tine. Ce-ți place mai mult? În vacanță sau acasă? O mulțumesc, doamna Nicoiul Iulia. Eu sunt Scarlett Mateș și mie îmi place mai mult în acasă! Pentru că acolo am verișor și am și familia dragă și România mea dragă. Logic, aia nu înseamnă că nu îmi place în vacanță. Ador vacanțele, nu mă judecați. Dar acasă e mai fain. Diferența între acasă și vacanță pentru mine, ceva foarte mare, este că acasă gătesc și în vacanță nu. Și asta este chestia care mie îmi place foarte tare, pentru că mie îmi place să mănânc și să și gătesc și să-mi gust creația. Este o chestie care îmi place foarte tare și cred că o fac destul de bine. Da, foarte bine. Bravo. Și după aia, normal, trebuie să fac curățenie după mine. Și nu numai fac curățenie după mine, că mai ajut și pe mama, mai fac curățenie prin casă, mai am grijă de Amza. Tu ești baza noastră, super neniu lui Amza, în momentul în care eu cu mama vrem să fim liberi. Unde prefer eu mai mult, în vacanță sau acasă? Amândouă în egală măsură. Să stau acasă atât de mult și să nu fiu liber, să pot să călătoresc, să văd locuri, m-aș simți foarte, foarte încorsetat. Și dacă n-aș avea șansa să pot să călătoresc în alte țări sau în alte județe, să zic, sau mai departe de casă, tot aș fi undeva un călător la mers cu bicicletă sau pe jos în jurul casei. Și dacă aș avea șansa să fiu doar plecat și doar în călătorie, mi s-ar părea un dezastru să nu pot să am un loc în care să mă întorc acasă, la familia mea iubită, mă refer la cea extinsă, și la oamenii din biserică pe care îi iubim atât de mult. Așa că ori în vacanță, ori acasă, suntem câștigați. Îmi place foarte mult să fiu și acasă, îmi place să fac curățenie, îmi place să fac mâncare, îmi place să am grijă de casă. Ca acasă nu-i nicăieri, dar întotdeauna e fain să schimbi și cred că asta ne place cel mai tare la vacanțe. Eu acasă de obicei doar stau, strâng, citesc, îmi fac temele sau mă duc afară să mă joc. Eu ies de la școală la ora 3, dar ajung acasă la 4 și ceva. Așa că până atunci, în mașină, eu îmi fac temele. Restul le fac acasă. Dar simți tot timpul vacanța ca fiind vacanță? Sau e presiunea de a filma, a face content de... Ai presiunea asta? Uneori o am. Deci nu e ca și cum ești liberă total. Ești liber total. Dar nu, pentru că vreau să nu pierdem anumite momente faine pe care le trăim împreună și să le prindem pe cameră. Avantajul este că rămânem cu amintirile. Da, asta e cel mai mare de avantaj.
Nu a trebuit foarte mult să sacrific școala pentru vacanțe, pentru că mereu m-am gândit la chestia asta de dinainte și am zis se merită să merg pentru asta și să pierd atât. Dacă merg, trebuie să mă mobilizez să fac asta, să fac asta, să fac asta. După ce vin din vacanță, totul e înapoi la normal și recuperez ușor și când merg în vacanțe mai fac teme și chestii și dacă probabil nu vedeți asta. Dar nu vreau să neglijez școala și dacă chestia asta cu familia este o chestie foarte faină și călătorim atâta, că petrecem atâta de mult timp împreună și ne distrăm tot. Școala este foarte importantă, așa că încerc cât de mult să o păstrez bună și fără să rămân cu goliciuni și după aia să-mi fie greu în viitor. Aici este zona pe care vreau să o umplu. Momentan, ghivecele astea le-am umplut cu prostii. Toate lucrurile din casă pe care nu știm unde să le punem, se aruncă aici. Am curățat toate ghivecele. Acum am pus mentă, busuioc, primele condimente. Îmi place să fiu și acasă. Acasă e liniște. Ești tu cu gândurile tale, nu ai nicio activitate și în general în vacanțele în care mergem noi e multă activitate pentru că Paul are grijă să ne umple programul. Pentru că vrea să aibă și niște vloguri foarte dinamice, cum vă plac și vouă, cum ne plac și nouă și copiilor. Și nu doar de Partea vloguri, asta. în primul rând să trăim noi, că dacă noi trăim, după aia ies și vloguri faine. Da, dar uneori noi ne-am mulțumit și e așa mai liniștit, cel puțin eu. Dar tu zici, hai să notăm cu rechinii, ok, hai. Avantajul când sunt acasă este pentru că merg la școală. Deci școala mea este foarte dragă pentru că am pe doamna mea. Ea e foarte faină, foarte caldă. Ok, acum cu bagaje. În momentul în care mă uit după niște bilete de avion, bagajul este o chestie importantă de luat în calcul. Dacă mergi cu low cost, bagajul se adaugă, așa că într-o excursie cum a fost asta în Thailanda, ne-am gândit ca să nu plătim degeaba bagaje și să mergem cât de compacți putem și ne-am luat haine cât cam pentru vreo 10 zile și pentru că am stat 20 de zile, la jumătatea timpului am spălat hainele acolo. Vă dați seama că mi-a fost greu. Partea asta a fost destul de grea, că nu am avut spațiul ăla de luat cât am vrut. Cu 17 lei spălăm și uscăm. Gata, mami. Nu mai avem haine curate, ni s-au terminat. Dar la întoarcere ne-am mai cumpărat un bagaj. Pentru că am mai făcut ceva cumpărături, la fel ca și în Africa. Mama! Ramza, dar astăzi te-ai făcut foarte murdărel, tati. Am filmat noi un reel legat de Persil, pentru că vrem să vorbim și despre asta, despre noul Persil Deep Clean. Are o formulă îmbunătățită. Noi am făcut un reel și Amza a avut libertatea să se murdărească cât de tare a putut el. Mama! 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 Nu i-a venit să creadă când m-a auzit că i-am spus, Amza, astăzi ai voie să te murdărești cât vrei tu, pentru că vreau să testez noul Persil Deep Clean. Bun, deci acesta este produsul, este o formulă îmbunătățită, spală hainele în profunzime și, important, oferă și prospețime mașinii de spălat. Mami, uite ce-am găsit! Vă zic sincer că am avut emoții dacă chiar să dau cafeaua aia pe mine sau nu. Și am dat-o și chiar a funcționat. Se aruncă, dar nici chiar așa. Murdărici! Ce murdărici ești! Aoleu, Amza, ce mi-ai făcut azi? Vrei să dai drumul tu? Da. Chiar a curățat foarte bine și pot să zic că am așteptat să se usuce cafeaua pe țesătură și după aia am băgat-o la spălat. Adică Da, am spălat-o imediat. Momentul adevărului. Sunt curate. A? Ude! Proaspete. Păi sunt tu de tati, că acum am ieșit din mașina de spălat. Miros de prospețime. Le băgăm la mașină de uscat. Ia să vedem tricoul ăla murdar. Ia să vedem, mami, unde ți-e tricoul ăla? A, și-a tău? Și-a tău bluza ta? Și al meu, că mi-am dat cafea pe mine. Aici era. Unde e? Impecabil. Unde era? Gata, aici S-a era. dus. Aici, tot. Formula conține 92% ingrediente de origine naturală și ambalajul reciclabil. Era murdărie. Și acum al tău, hai să vedem pe al tău. Uite. Bum. Ia să vedem. Ia uite, mami. Ce zici? Mai Bă, chiar Impecabil. curat. Chiar curat. impecabil. Impecabil. Măi, sigur nu era nou și numai l-ai udat? Bravo, Persil, facem echipă bună. O chestie care nu o să apară pe vlog este momentul în care ajungem acasă din vacanță. Cum am venit din Thailanda, un bagaj era cu hainele alea murdare, câteva dintre ele nici nu s-au uscat bine
și s-au combinat cu alea curate Vă dați seama și acolo. s-au împuțit, le-am închis, le-am sigilat și pentru că s-a rupt bagajul l-am și pus în folie. L-am mai deschis numai în Dubai odată când am avut ce face, dar în rest nu mi-am fi atins. A fost un pic cam chin cu bagajele, pentru că unele erau mai curate, altele erau foarte murdare. Și, într-un final, când am ajuns acasă, ce e foarte tare e că avem dressing-ul de jos, în care punem toate bagajele, închidem ușa, le despachetăm, începem, le sortăm, dar închidem ușa și o deschidem când avem putere. Știi? Când ai putere. Dacă mergi pe o perioadă mai lungă de timp, cum am fost de la 3 săptămâni în sus, să zicem, și nu vrei să plătești bagaje pentru că mergi cu low cost, cel mai tare e să-ți speli hainele în deplasare. Bineînțeles, nimic nu se compară cu a-ți spăla hainele acasă, cu detergenții tăi preferați și favoriți, care știi că fac treabă bună, dar nu te cari cu atâtea după tine, știi? Dințișorul. Vrei să scoți În vlogul următor, Amza o să-și scoată dințișorul. Acum? Da. În vlogul următor. Ce-ți place cel mai mult acasă? Îmi place cel mai mult acasă că mă simt în mediul meu. Nu știu, mă simt mai mult productivă când învăț. Mie îmi place să învăț. Nu-mi place să mă trezesc de dimineață pentru școală. Deloc. Deci chestia asta îmi strică chestia de îți place la școală și de aia zic nu. Pentru că trebuie să mă trezesc de vreme. După ce am o zi de făcut proiecte, teme, învățat pentru teste și după ce le termin pe toate mă simt așa bine. Eram, ce fain a fost azi. Și dacă a fost foarte obositor și la sfârșitul zilei vreau să plâng că mi-e somn. Tot mă bucur așa. Hai să vă zic cum facem noi legat de călătorii. Când este să programez cândva să mergem, uite de exemplu, vrem să mergem în Kenya, să zicem, da? Cele mai căutate zboruri sunt undeva după data de 20 decembrie, când toată lumea începe să aibă liber și vrea să plece în vacanță. Dacă vrei să te duci și ești flexibil și poți să pleci din 10 decembrie, de exemplu, biletele sunt la jumătate de preț. O altă chestie, să zicem că sunt super extra flexibil și vreau să merg undeva cu avionul și aleg destinația în funcție de unde este cel mai ieftin. Intru pe Google Flights, vă dau un tips, mergeți pe Google Flights, scrieți plecare București, scrieți perioada în care vreți să plecați sau așa și deschideți harta aia mare de Google Flights, puteți să vedeți pe hartă unde te poți duce și cam cât costă prețul în sezon. Și uite așa, dacă tu faci research-ul ăsta îndeajuns de mult, cu o excursie poți să ieși la 50% din preț, tocmai pentru că nu te duci în vacanță când se duce toată lumea. Dar dacă ești legat de serviciu, atunci înțeleg. Uite cum nata noastră este învățătoare și de multe ori am vrut să plecăm împreună cu ei undeva, dar nu se lega efectiv pentru că nu aveau cum, ea n-avea cum să lipsească când copiii ar trebui să fie la școală. Vezi, în timpul de vacanță, tot timpul prețurile sunt mult mai ridicate la plecări, la avioane, la călătorii, hoteluri și la orice chestie. Sezonul e sezon, ce să-i faci? Ce părere ai despre familiile sau copiii sau părinții, mamele care nu pot să călătorească decât poate o dată pe an undeva în jurul casei, iar noi suntem atât de mulți plecați? Păi noi am făcut asta atâția ani, adică până să facem vlog full-time, au fost ani în care nu am avut vacanță nici măcar o dată pe an, pentru că tu erai mult în turneu, nu aveai cum să-ți iei liber și noi mergem așa câte o fugă până la mare sau până să facem un picnic undeva. Dar ne bucuram și de momentele alea. Clar că dacă nu am fi avut vacanțe sponsorizate, nu am fi mers atât de des. Poate am fi mers și noi o dată pe an. În sezonul în care am construit casa, a fost un sezon în care n-am fost nicăieri, care ne-am concentrat și am știut că toți banii e un timp de sacrificiu. Da. În câte țări ai fost până acum? Africa, Dubai, Grecia, Israel, Norvegia, Bulgaria, Thailanda, Scoția, Turcia. Am fost în 9 țări. Wow! Ce mult! La vârsta ta e mult! Numărați cu mine. Kenya, Dubai, Austria, Turcia, Grecia. Thailanda, Grecia, Bulgaria, Scoția, Norvegia, Israel, da. Spania. Spania, da. Da, deci destul de multe, zic eu. Și mi-a plăcut toate. Chiar mi-a plăcut fiecare în parte, să știți. Care a fost țara care ți-a plăcut cel mai mult în care ai fost? Unde a fost topogani și chestii din ăla. În Dubai. Da. Ai țara care ți-a plăcut cel mai Da. mult? Vrei să ne întoarcem un pic în timp? Să vedem cum a fost în Dubai ultima dată? Când am venit în ianuarie, era un haos aici, gălăgie mare, te călcai în picioare. Acum este foarte, foarte diferit. Apropo, vedeți că locul ăsta este deschis doar pe perioada iernii la noi, cum ar veni. Undeva la sfârșitul lui aprilie, parcă se închide până în octombrie când se deschide iară, pentru că este în aer liber și asta înseamnă că este foarte cald aici pe timpul verii și se închide. Verificați voi pe Global Village, vă las link-ul în descriere. Acum am
mergem la Believe It or Not, unde sunt cum fel iluzii și mai multe chestii și abia aștept. Acum intrăm la oglinzi. Wow, unde suntem? Mamă, nu știu pe unde să merg, Scarlett. Aoleu, Scarlett. Soția mea, vină la mine ca să nu te pierzi. Vină să te protejez. Wey! Bă! Ia uite, tipul ăsta a fost cel mai înalt om din lume. Hai să vezi cam cât de mare ești tu față de el. Wow! Cât de înalt e, wow! Bravo! Bagă mâna, dar până în capăt. Tare, tare. Hai, hai, hai! Hai, Hamza! Hai! Thank you! Ia uite la omul ăsta! Foarte frumos! Acum este liniștit Global Village pentru că este Ramadan. De obicei este foarte, foarte mare haosul aici și multă gălăgie. Țara mea preferată, poate zice Dubai, Thailanda. Așa cred că ziceți voi, dar eu zic că în Kenya. De ce? Oamenii calzi, multă vegetație, perfectă temperatură, animale, e foarte exotică țara asta, e pe gustul meu. Cred că locul preferat în care am fost este, nu știu dacă o să fiți și voi surprinși, dar este Thailanda. Mi-a plăcut foarte, foarte tare și cultura și tot și aș mai merge. Poate mă vedeți acum că strâng și ziceți Scarlett a făcut asta doar pentru vlog. Chiar fac asta, am făcut acum câteva zile. I-am surprins pe părinții mei pentru că aveau o zi grea și au plecat undeva și i-am trezit cu o curățenie bec și luna. Așa arată grădinuța mea. V-am spus că de asta îmi place să fiu și acasă, să fiu și gospodină. Aici este oregano, rozmarin, busuioc, mentă, altă foiță de busuioc, lavandă și aici niște chestiuțe care mi-au plăcut mie, așa niște un fel de mușchi. Frumos, nu? Sper să și mă țină. Avantajul că mergi în vacanță, găsești culturi noi, oameni noi și lucruri diferite. Acasă îmi plac seriile noastre, alea în care stăm, povestim, în care ne uităm la câte un film, în care avem discuții deep, dar omului în general îi place să aibă diversitate. De la prea mult stat acasă vrei să mai ieși puțin, vrei să mai schimbi mediul, uite acum am luat rulota, credem că o să avem mai multe activități interesante, uite am găsit o alternativă în care putem să plecăm și să plătim Mai super puțin. Da. De exemplu, când mergem cu rulota, o să plătim benzina, o să parcăm și după aceea mâncăm ce mâncăm acasă. Nu vă gândiți că noi când suntem în vacanță mâncăm numai la restaurant. Încercăm să economisim bani ori de câte ori avem ocazia și nu suntem risipitori, aia e clar. De fiecare dată când sunt în vacanță, spre final, mi se face dor de casă și îmi doresc să merg înapoi acasă. Pentru că vin aici, în mediul meu, mă relaxez. Pentru mine e mai relaxant acasă decât în vacanță, știți? Când ești în vacanță, de ce ți se face cel mai tare dor? Cel mai dor, cred că mi se face de a găti. Fierb niște cartofi noi, pentru că vreau să fac o tocăniță din aia bună cu mult pătrunjel, usturoi și ceapă și boia. Nu știu dacă la voi în zonă se face, dar mie îmi place foarte mult. Ieri le-am făcut copiilor la școală și mi-au cerut și astăzi. Bun, acum aș vrea să vă împărtășesc niște vise, niște dorințe, pentru că de cele mai multe ori mi-ați dat idei, fie aici în comentarii, fie că mi-ați scris pe Instagram. Astea s-au transformat în aventuri și implicit și în content fain, experiențe superbe. Plănuim, da, dacă Dumnezeu o să ne ajute, să ajungem în primul rând pe croazieră, pe tur de Mediterana, la sfârșitul mai, apoi o să mergem în Turcia, exact ce începe vacanța, o să plecăm cu rulota. În toamnă o să ajungem
ajungem în Grecia pentru 2 săptămâni și o să fim o gașcă foarte, foarte mare. Ne dorim să revenim în Africa, nu știm dacă Dumnezeu aranjează lucrurile în așa fel încât să putem să ajungem iar în Kenya sau în altă parte, dar ne-ar plăcea foarte, foarte mult. Mi-ar plăcea să ajungem și în Irak, dar nu vrea Sara încă. Dar mi-ar plăcea foarte mult. Am cercetat țara și nu este atât de periculoasă pe cât se vede la noi la televizor. Da, nu știu, ia recomandați-ne și voi niște chestii, deschideți-ne ochii dacă nu vedem noi bine unde este de mers. Nu ți se pare o cheltuială prea mare? Prea multe vacanțe, prea mult plecat, prea mulți bani aruncați? Nu sunt bani aruncați. Nu? Nu. Pe lângă faptul că ne invită foarte multe hoteluri sau prindem niște deal-uri foarte bune, rămânem cu niște amintiri superbe, plus facem content diversificat, adică... Face parte din meseria noastră. Exact. Mare rugăminte. Ce să filmăm acasă? Ce curiozități aveți? Ce chestii ați vrea să ne vedeți făcând? Ce vreți să vă arătăm? Ce vreți să vă vorbim? Ce ați vrea să facem? Dați-ne idei și pentru acasă. Noi suntem atenți la comentariile pe care voi ni le scrieți. Încercăm să le citim pe toate, să dăm inimioare la toate sau la cât de multe. Lăsați-ne acolo în secțiunea de comentarii ideile voastre despre ce am putea să facem acasă, că noi ascultăm, să știți. Îți mulțumim că te-ai uitat până la final! Într-un vlog de acasă sau într-un vlog din vacanță. O să vedem ce urmează în vlogul următor, dar îți mulțumim că te-ai uitat până la final. Nu uita de subscribe, de comentarii și așa mai departe și încheiem vlogul chiar acum. Pa!